Povestea unui om leneș, de Ion Creangă. Ci că era odată într-un sat un om grozav de leneș. De leneș ce era, nici în bucătura din gură nu-și o mesteca. Și satul, văzând că acest om nu se dă la muncă nici în ruptul capului, hotărâ să-l spânzure pentru a nu a mai da pildă de lenevire și altora. Și așa se aleg vreo 2 oameni din sat și se duc la casa leneșului, îl umflă pe sus, îl pun într-un car cu boi ca pe un butuc nesimțitoriu și hai cu dânsul la locul de spânzurătoare. Așa era pe vremea aceea. Pe drum se întâlnesc ei cu o trăsură în care era o cucoană. Cucoana, văzând în carul cel cu boi un om care seamănă a fi bolnav, întrebă cu milă pe cei 2 țărani, zicând: „Oameni buni, se vede că omul cel din car e bolnav, sărmanul, și îl duceți la vreo doftoroaie undeva să se caute." „Ba nu, cucoană," răspunse unul dintre țărani. „Să ierte cinstită față dumneavoastră, dar ăsta e un leneș care nu credem să mai fi având părăche pe lume și îl ducem la spânzurătoare ca să curățim satul de un trândav." „Alei, oameni buni," zise cucoana înfiorându-se. „Păcat, sărmanul să moară ca un câine fără de lege? Mai bine duceți-l la moșie la mine. Ia câtă curtea pe cotișa aceea. Eu am acolo un hambar plin cu posmaci, ia așa pentru împrăjurări grele, Doamne ferește. Am mâncat la posmaci și a trăit și el pe lângă casa mea, că doar știu că nu mă mai pierde Dumnezeu pentru o bucățică de pâine. Da, suntem datori a ne ajuta unii pe alții." „Ia-uzi, măi, leneșule, ce spune cucoana, că te pune la coteț într-un hambar cu posmaci," zise unul dintre săteni. „Ia că, peste ce noroc ai dat, bată-te întunericul să te bată, urăciunea oamenilor. Să-i de grabă din car și mulțumește cucoanei că te-a scăpat de la moarte și ai dat peste belșug, luându-te sub aripa dumisale. Noi gândeam să-ți dăm șopon și frânghie, iar cucoana, cu bunătatea dumisale, îți dă adăpost și posmaci să tot trăiești, să nu mai mori. Să-și puie cineva obrazul pentru unul ca tine și să te hrănească ca pe un truntor, mari minune și asta. Dar tot de noroc să se plângă cineva. Bine a mai zis cine a zis, că boii ară și caii mănâncă. Hai, dă răspuns cucoanei, ori așa că n-are vreme de stat la vorbă cu noi." „Da, muieții posmagii," zise atunci leneșul cu jumătatea de gură, fără să se cărnească din loc. „Ce a zis?" întreabă cucoana pe săteni. „Ce să zică, milostivă cucoană," răspunse unul. „Ea întreabă că muieții posmagii." „Vai de mine și de mine," zise cucoana cu mirare, „că asta n-am mai auzit, dar el nu poate să și moaie." „Auzi, măi, leneșule, te prind să moi posmagii singur, ori ba?" „Ba," răspunse leneșul, „trageți mai bine cu tot înainte, ce mai atâta grijă pentru asta pustie de gură." Atunci unul dintre săteni zise cucoanei: „Bunătatea dumneavoastră, milostivă cucoană, dar de grabă mai voiți a strica orzul pe gâște. Vedeți bine că nu-l duceam noi la spânzurătoare numai așa de flori de cuc să-i luăm năravul. Cum chitiți? Un sat întreg n-ar fi pus oare mână de la mână ca să poată facă dintr-unsul ceva? Dar ai pe cine ajuta? Doar lenea împărăteasă mare, ce-ți bați capul?" Cucoana, atunci, cu toată bunăvoința ce avea, se lăhămățește și de binefacere și de tot, zicând: „Oameni buni, faceți, dar cum va lumina Dumnezeu." Iar sătenii duc pe leneș la locul cuvenit și îi fac feliu. Și ia că așa au scăpat și leneșul acela de săteni și sătenii aceia de dânsul. Mai poftească de acum și alți leneși în satul acela, dacă le dă mâna și îi ține cureaua. Și-am încălecat pe ușa și v-am spus povestea așa.